Salutare oameni buni, bine că stai la o nouă reacție pe canal. Astăzi o să reacționăm la comportamentul unui băiat numit Viper X și o să-mi dau părerea despre el un pic pentru că l-am tot la mine prin comentarii și neagă faptul că eu l-am ajutat crezând că o să-mi dea ceva sumă monetară să filmeze un întreg sezon dintr-o emisiune așa pe internet. Da, o emisiune pe Minecraft, am fost cameraman. Da, asta este povestea dintre noi doi, de unde a început acest mini ceartă. Da. Păi, Viper X este o persoană în general de treabă, dar există niște lucruri care nu prea îmi plac despre el. Acestea fiind: punctul 1 de evidență de ce eu am așa zis beef cu Viper și de ce mie nu-mi place de el. Cum puteți să vedeți pe ecran, Viper încearcă să racoleze un copil promixându-i bomboane. Acel copil bea Pepsi pe naiba, e cola la toată ziua și mănâncă cartofi. Credeți că acel copil care este foarte sănătos din acea imagine ar avea nevoie de bomboane în viața lui să-i strice sistemul digestiv, să-l facă să aibă boli incurabile ca diabetul mai târziu? Eu nu cred așa ceva. Deci Viper X încearcă să dea boli terminale la copii, boli incurabile, și încearcă să-i și racoleze pentru uzul lui propriu. Punctul 2 de evidență din cauza care eu îl cam urăsc pe Viper. Viper se dă la femei măritate, cum puteți vedea și în această imagine de pe ecran. Viper X se afla într-un restaurant de fițe împreună cu o persoană care de fapt nu era o femeie măritată, era de fapt un asociat de-al meu numit... Nu dorim să-i dăm numele pentru că este în witness protection pentru alte fapte dintre astea, că odată în gât alte persoane ca și Viper. Da, dar Viper încerca să îl combine, deși știa că rolul pe care îl juca el, deși Viper nu știa că acea fată, așa zisă fată, era de fapt un asociat de-al meu costumat în fată, el încearcă să o combine crezând că este o femeie măritată. Trecem la următorul punct de evidență. Punctul de evidență 3. Acest punct este într-un fel legat de punctul 1, în care explicam că Viper racolează copii. În această poză de pe ecran, Viper X este văzut cu o pereche de peruci purtate, încercând să racoleze un minor de vârsta de 14 ani. O să blurăm fața minorului pentru că este încă sub limita legală a vârstei și nu putem să-i folosim fața în acest documentar despre Viper X, adevărata fața lui Viper X. Trecem la următorul punct, punctul 4. Punctul 4. Viper X face un așa zis fat shaming. Nu este așa zis, dar nu puteam să pun altfel încât să nu fiu dat în judecată de către acesta pentru defămare. Da. Viper X face fat shaming la persoanele care suferă de nu chiar obezitate, uite așa sunt un pic mai plinuțe, cum ar fi domnul și doamna. Dacă le-am blurat numele după editare, înseamnă că sunt persoane minore și nu le pot folosi numele în acest videoclip. Trecem la următorul punct. Punctul 5 și ultimul punct de interacțiune. Da, acest punct este, cred că, cel mai neimportant în toată această parte. Dar... Bă, Viper, în pana mea, dă banii că te-am ajutat acolo să filmez, că eu am intrat în toată producția aia de Tropical House, crezând că eu sunt plătit că îți filmez acolo și știi că te ajut. Nu în pana mea, după aia să te dai mare cât de mult bani ai plătit tu pe aia alți și de mine să uiți, bă.
Bă, eu am fost acolo în fiecare zi. Am fost mai mult ca concurenții, bă, pana mea. Singura persoană care a fost mai mult a fost aia de-o construit. În pana mea, mă cam 5 lei acolo să fi pusă și tu. M-ai făcut în pana mea șef de producție. Și tot nimic. Nici măcar un mulțumesc n-am primit din partea ta. Ok, acum când te-ai trecut înapoi de la partea aia informală cu Alin, persoana numită și omul rață sau Mendac, care l-a ajutat pe domnul ViperX în acel timp cu Tropical House, este momentul să terminăm acest videoclip. Sper că v-a plăcut acesta videoclip.